Salutare dragi youtuberi, astăzi este miercuri 14 martie și sper să ne plimbăm cu Jaguarul astăzi, în sfârșit. Este nou-nouț și nu am apucat încă să mă plimb cu el. Am decis să fac acest intro de aici, de pe terasă, deoarece astăzi este o zi specială prin faptul că se văd munții de aici din București. Unii dintre voi poate o să credeți că fac mișto, dar nu, niciodată n-am făcut mișto în videourile mele și ce spun, aia gândesc. O să vă arăt cum se văd munții. Vom folosi Nikonul P900, care are un obiectiv de 2000 de mm echivalent. Hai să vedem ce știe să facă. Vorbim puțin și despre criptomonede. Poate dacă avem timp trecem și pe la fabrica de Bitcoin. Aș vrea să îi mulțumesc lui Marecică, colegul meu de la birou, care mă filmează acum, pentru că tocmai mi-a cumpărat două GoPro 6 Black Edition. Cu plăcere. Au fost 1000 de euro și consider că meritați să vă ofer un content de calitate. De ce meritați? Pentru că mi-ați dat share, pentru că mi-ați dat comenturi, am încercat să răspund la absolut fiecare coment, aici pe YouTube, cât și pe Instagram, cât și pe Facebook și cu toții știți foarte bine că am încercat să vorbesc cu absolut toți. La fabrica de decarbonizare, Ștefănică explică aici, Ștefănică este asociatul meu, explică aici unui client ce face și cum se face procedeul de decarbonizare. Face bine toate mașinile. Și acum, cu Marecică, o să rog eu frumos să luăm numerele, să le punem pe Jaguar și să dăm o tură cu Jaguarul. Ce zici, Mariu? Scoatem din garaj și dăm o tură? Hai să scoatem Jaguar. Hai să scoatem Jaguar. Prima dată când o să dau o tură cu Jaguarul. Mașina are 123 de kilometri. Toate mașinile nu vin cu 0 km, că le testează și ei. Ce avem acolo? Ce avem aici? Nu știu, hai să vedem. O pereche de căști. Căști Jaguar. Căști Jaguar. E tare. Pentru ce sunt? Nu știu, probabil pentru dacă vrei să stai în dreapta sau în spate să asculti ceva multimedia pe aici. Este prima dată când merg cu mașina asta pe stradă. Pentru mine, în moment emoționant, este prima mașină din viața mea care este nouă-nouță. Prima mașină nouă. Nu e vorba că sunt îmbârcit și nu mi-am luat mașină nouă. Nu e vorba de asta, e vorba că îmi place să fiu eficient. Eu prefer să nu-i sparg aiurea. Asta se numește financial responsibility, să zic așa. E pentru prima dată când merg cu mașina asta pe stradă și mă simt ca și când mi-am împlinit un vis. Să am o mașină nouă-nouță și să merg cu ea. A început și ploaia. Știi, și în secundă asta când a început ploaia te întreb, bă, dar e prea mare coincidența. Exact acum a început ploaia, exact când mi-am împlinit eu visul. De ce pot să vorbesc liber? Cum facem să dăm căldura mai încet? Aici vorbește, zi, de ce? Că oamenii vor să audă. Nu vor să dăm dai căldura mai încet, da? E foarte simplu, ia să vedem. Ia uite, de aici, vezi? Pe cât o ții? Pe 20. Pe 20? Pe 20, De ce eu da. zic pe 22? E prea mult. 20. Avem încălzire în scaune? Salut, ce faci? Salut, Neco, ce faci? Uite, pe aici am montat un calculator. Ce faci azi la fabrica de Bitcoin? Am montat un calculator și urma să plec acasă. Ce probleme ai întâmpinat? Nu se blocaseră plăcile sau ce probleme? Nu s-a blocat nimic, am așteptat să ne instaleze un net de backup de la Digi și tot e ok acum. Zilele trecute am tot observat că tot picau unii mineri. Ce problemă aveam? Am probleme cu internetul sau cu curentul sau cu ce aveam probleme? E vorba de viteza memorilor. Da? Am făcut un downgrade la viteză, am pus alte BIOS-uri și acum merg ok. Știi că acum când noi filmăm toate plăcile astea grafice, primim o grămadă de înjurături unde bagă o grămadă de gameri de la gamer, că din cauza noastră s-au dublat plăcile. Nu folosesc 550. Dar ce folosesc? 580. Da? Consumă foarte mult curent și
Pentru gamer sunt minunate. Da, 580-uri? Mie nu-mi plac, uite, astea sunt 580-uri, nu? Da. Am dreptate? Mie nu-mi plac deloc 580-urile și poate dacă în viitor o să le scăpăm de ele și să le dăm la niște gamer. Sau poate face niște Asta giveaway-uri nu. pe canalul nostru de YouTube. Cam cât am dat noi pe un 580 de ăsta? Am impresia că am dat destul de mult. 1200, 1200 de lei. Mhm. Ok. Acum sunt 2000 de lei. Hai să vorbim puțin despre Electroneum. E o discuție foarte importantă pentru că oamenii mi-au lăsat mie comentarii. Fac o mică paranteză să spun de chestiile astea care se numesc dummy, nu? Dummy plugs. Dummy Este plugs. un adaptor de la HDMI la VGA, un convertor din digital analogic și acesta este plug-ul. De unde ai știut tu să faci plug-urile astea? Eu habar n-am mea, tu de unde ai știut? E informație publică pe internet. E foarte mișto, când nu știi ceva, frate, caută pe internet. Da, Google e o prietenă foarte bună. Ai nevoie de una singură ca să creadă calculatorul că tu ai un monitor aici. Așa e. Hai să vorbim un pic despre Cryptopia și KuCoin. În primul rând, Electroneum s-a lansat ieri pe KuCoin sau când? Da, s-a lansat ieri pe KuCoin. KuCoin este un alt exchange, precum este Cryptopia, corect? Da. Arată și mie cam care este prețul la KuCoin, acum la Electroneum. Deocamdată este 541 de Satoshi. Ok. Și 541 de Satoshi. se vede că s-a vândut foarte mult. Au fost și vânzări de câte 100.000, 200.000 De Electroneum. Pentru că lumea nu mai poate să-și scoată banii de pe Cryptopia. Și n-au putut nici să vândă măcar minerii și acum s-au înregistrat pe KuCoin și Exact. au făcut dumping la greu tot ce au minat în ultimele 15-20 de zile. Pentru că oamenii îmi dau mie comentarii, eu înțeleg ce gândesc ei. Problema este că oamenii nu pot să bage Electroneum pe Cryptopia și nu pot să-i scoată de acolo. Da. Decât dacă îi transferă în Bitcoin, corect? Da, așa este. Vorbește-ne puțin de ce există problema asta acum pe Cryptopia. Păi s-au adunat foarte multe tranzacții. Blockchain-ul Electroneum nu e făcut să țină așa de multe tranzacții. Da. Mulți mineri au minat direct pe portofelul de Cryptopia. Asta este problema. Deci eu am văzut că Cryptopia scria clar acolo, doamne, nu minați direct pe portofelul de Cryptopia, minați în portofelul vostru de Electroneum și apoi transferați-vă de pe Electroneum pe Cryptopia. S-au strâns foarte multe tranzacții și acum și foarte multe ticketuri La suport. la suport. Normal că și n-au putut să facă față. Nu mai fac față acum. Avem vreo estimare sau o să se rezolve vreodată chestia asta? Nu o să se rezolve Deocamdată nu niciodată? există estimare, dar se va rezolva, în mod sigur. Deci tu chiar crezi că se va rezolva treaba asta? Da, sunt sigur. Deci deocamdată ei nu poate să cumpere Electroneum de pe Cryptopia. Da. Mie mi se pare, părerea mea, mie mi se pare asta un alt motiv pentru care Electroneum va crește. Oamenii vor să cumpere și n-au de unde. În momentul când o să aibă de unde, acum pot de pe KuCoin, da? Da. Bun, există vreun loc pe lumea asta de unde poți să cumpere Electroneum cash? S-a lansat pe un site din Australia Da. și acum se poate cumpăra cu cash de acolo. Bun, cât de sigur e site-ul ăla? Ai idee? E destul de cunoscut, e mai vechi și... Ai idee cum se numește? Nu. Noi nu facem reclamă, dai seama, n-avem nicio încă- legătură cu site-ul ăla. Deci, Da. lăsați un comentariu dacă vreți să aflați de unde să cumpărați Electroneum. Eu vă dau și el la informații, absolut tot ce știu eu știți și voi. Și vreau să-ți mai spun o chestie, Neco, o chestie foarte interesantă. Fii atent. Oamenii s-au apucat să vineze cu telefonul. Băi, de când am făcut video-ul ăla cu fabrica de Bitcoin și cu tutorialele, oamenii s-au apucat să vineze cu telefonul. Deci nu vine să cred câți oameni s-au apucat să vineze cu telefonul. De ce? Pentru că ei downloadează aplicația Electroneum și se apucă și minează cu telefonul. Și după o zi, două, au 5-10 Electroneum în portofel. Oamenii erau foarte îngrijorați. Dom'le, de ce nu mi-au intrat Electronei în portofel? Durează, frate, durează. O să ajungi la 5-10 Electroneum și după aia o să ți bage în portofel. Da. Nu există ca o firmă atât de mare cu un market cap de 400-500 de milioane de euro să-ți dea ție țeapă. Tu ai minat cu telefonul și să nu-ți dea bani. Explică-le și tu chestia asta. Așa este. În mod sigur vor ajunge în portofel. Bun, eu am văzut așa etape, deci îmi trimiteau sute de mesaje, îmi trimiteau oamenii mesaje. Ani, nu mi-au ajuns Electronei în portofel, ce fac? După aia, ani, mi-au dispărut toți Electronei în portofel, ce fac? Stați, fraților, aveți răbdare că o să vă intre bani în portofel. Și după aia, da, domnule, mi-au intrat bani în portofel. Mulțumesc. Trebuie doar să aibă răbdare, banii sunt acolo pe blockchain, nu dispar nicăieri. Deci, dacă vreți să faceți bani gratis, puteți să luați aplicația Electroneum doar de pe Android, deci atenție, nu de pe App Store, corect? Doar de pe Android. Vă apucați să minați cu telefonul, dacă vreți să fac un tutorial despre chestia asta, pot să fac, nu e atât de greu.
Vă luați aplicația Electroneum, începe să minați cu telefonul și după aia o să produceți Electroneum, pe care puteți să-i vindeți. Unde puteți să-i vindeți? Nu puteți să-i vindeți acum pe Cryptopia, că sunt niște probleme, așa cum a spus Neco, dar puteți să-i vindeți pe KuCoin. Puteți să-i vindeți și prietenilor. Puteți să-i vindeți și prietenilor. Cu cât folosește mai multă lume Electroneum, cu atât o să crească prețul. Da? Noi, românii, nu putem să facem o diferență în prețul Electroneumului, pentru că suntem prea puțini. La un market cap de 500 de milioane de dolari, nu ai cum. Am fost acuzat, bă, tu lucrezi la Electroneum, bă, tu vrei să... Bă, tu ai interese. Nu, frate, eu v-am zis doar ce am făcut eu. Știi, sunt oamenii care, majoritatea oamenilor, am văzut că ei observă că sunt sinceri. Că, bă, Tu ai aflat de fapt de moneda asta de la mine. Exact, eu am aflat de moneda asta Nu la tine. lucrezi împreună cu ei. Corect, și m-am decis că e o investiție bună și am băgat 50.000 de euro. Nu fac parte din nu știu ce sectă care să propovăduiască Electroneum și să crească prețul, că noi nu putem să facem e măcar un dent în prețul Electroneumului, știi? Dar e funny să vezi cum oamenii, bă, deși ești sincer cu oamenii și le spui adevărul verde în față, ei tot, nu, domnule, tu ești de ăla, știu eu, nu. Ei nu te cred. Da, e funny, Am descoperit între timp cum se numește cel mai mare exchange din Australia, CoinSpot, da? Da, unde se poate cumpăra Electroneum cu monedă, Ok. fiat. Easy. Este pe locul 5 pe KuCoin, ca și cea mai tranzacționată monedă. Ok. Și pe Cryptopia era pe locul 1, nu? Da, pe Cryptopia era pe locul 1, iar aici există și update-ul legat de tranzacțiile. O altă chestie care vreau să te întreb, Neco, uite, aici pe CoinMarketCap aveți toate marketurile pe care este listat Electroneum. Vine să filmez, Mari. Deci, avem Cryptopia, care are un volum zilnic de 1.500.000 de dolari, da? Dar care momentan este puțin blocat. De ce? Datorită problemelor pe care le-am spus mai devreme. Și anume, faptul că lumea mina direct pe portofelul de pe Cryptopia, în loc să mineze pe portofelul lor și după aia se transferă pe Cryptopia. Și atunci s-au blocat pe acolo niște servere, niște chestii, nu? Și o să se rezolve treaba asta. Tranzacții pe rețea. Ok, bun. KuCoin avem deja 1 milion, deci ăsta clar este cel mai tare exchange după Cryptopia. Deci ăsta abia s-a lansat când? Ieri, nu? 13 martie. Mie mi se pare că it's happening right now, nu? S-ar putea să depășească Cryptopia. Ce super tare! Astea sunt celelalte care sunt destul de micuțe, n-au așa, uite, 100.000 de dolari, 138.000 de dolari, 210.000 de dolari, n-au un volum foarte mare, dar KuCoin este destul de mare. Dacă ăsta s-ar lansa pe, Electroneum s-ar lansa pe un market mare, HitBTC sau Binance, oamenii ar putea să cumpere direct cu banii din bancă și atunci ar... Ei au valori de tranzacționare mult mai mari, adică cel puțin de 10 ori cât KuCoin. Păi îți dai seama, deci nu mă pune, tu vezi potențialul aici, eu nu fac reclamă la Electroneum, frate, eu spun efectiv ce gândesc, jur, efectiv spun ce gândesc. Tu îți dai seama că ar putea să ajungă la $1, deci să ai de 10 ori bani investiți? Ar fi un Caritas. Oamenii au impresia, bă, ăsta minte, ăsta face ceva. Un Caritas bă, care să funcționeze. Da, adică, știi care e faza? Informația asta trebuie să ajungă la oameni. Să înțeleagă oamenii, bă, frate, este riscant, eu nu vă spun că nu e riscant, este foarte riscant. Dar eu vă arăt ce fac eu. Da. Nu? Bă, voi vreți să faceți așa bine, nu vreți să faceți iar bine. Să nu veniți la mine să spuneți, bă, am pierdut bani din cauza ta. Nu, eu fac chestia asta și sunt dispus să investesc 50.000 de euro. Și am investit 50.000 de euro strict în Electroneum. Nu vorbim de ăștia 80.000 de euro care sunt băgați aici în fabrica de minat Monero. Așa e. Ok? Deci, nu mai veniți la mine să mă acuzați. Bă, tu ce urmărești tu aici? Nu, frate, este riscant. Nu glumesc, este riscant. Faceți ce vreți cu banii voștri. Eu pur și simplu am canalul ăsta de YouTube în care spun ce fac eu. Nu? Fiecare liber ce nu mare rică. Da. Le-ai recomandat cât să riște? Ce procent din... O să piardă. Bun, perfect. Foarte bună întrebarea mea, foarte bună. Eu vă recomand să investiți doar ce vă permite să pierdeți. Să vă dau un exemplu. Am unii prieteni, de fapt Frankie, da? Frankie a investit niște bani, nu știu cât a băgat, vreo 500 de euro, 1000 de euro, nu știu cât a băgat omul. A băgat niște bani, știi? Mamă, știi cum e omul? E pe telefon, în fiecare zi, a pierdut decenți! Andy, ce faci? Bă, frate, eu am băgat 50.000 de euro și nu mă uit la preț. Pe cuvântul meu trec zile în șir și nu mă interesează prețul. Poate să ajungă și la 2 cenți. Ai înțeles? Deci asta e o reacție psihologică a oamenilor. A scăzut prețul, ce facem? Vindem! Stai, frate, liniștit! A fost vorba că nu te interesează banii ăia, da? Nu te mai panica, că atunci vinzi, e o reacție psihologică. În momentul când tu faci trading, că ăsta îți faci trading, să cumperi Electroneum înseamnă că îți faci trading. Ești hodler, da? În momentul ăla tu trebuie să investești banii ăia după care nu te mai interesează. Și nu te interesează. Ethereum a fost 5 cenți da? și acum este $700. A fost și $1.200.
Înțelegi? Acum, fii atent, vreau să fac un video pe YouTube în care să arăt cum am făcut 5.000 de euro în 2 săptămâni. E acum e vreo 600-700 de dolari Ethereum, da? Da. Și eu cred că în 2 săptămâni, o lună, o să se facă 900 de dolari. E părerea mea, pur și simplu asta cred eu. Dacă bag acum 10.000 de euro în Ethereum, pot să-i vând cu 15.000 de euro peste vreo lună. E riscant, nu zic că nu e riscant. Chiar. Ce părere ai, Mari? Părerea mea e că tu îți permiți să te joci. Da, corect, eu permis să mă joc. Și de asta eu recomand oamenilor să nu se joace, decât cu ce își permis să se joace. Da? Vrei Să nu faci- se bagi în datorii, să nu... Da, nu te bagi în datorii, frate, nu-ți vinzi casa, nu ții un credit la bancă ca să te joci cu Ethereum-ul, nu? Așa te joci numai cu banii care îți permis să-i riști. Ok, vrei să faci bani? Investește 100 de lei. Nu investi mai mult decât ce îți permis să pierzi. Corect? Ți s-a părut că eu am spus, adică n-am făcut aware oamenii de riscuri? Nu, foarte bine. În primul rând, noi minăm aici o monedă care are algoritmul Kryptonite, corect? Așa este. Kryptonite. Bun, ăsta este un algoritm care nu se poate mina cu asiguri. Am vorbit despre asiguri în primul episod, Fabrica de Bitcoin. Căutați-l pe YouTube și vedeți ce înseamnă. Și în tutorialele mele. Deci, acest algoritm Kryptonite nu se poate mina cu asiguri. Da? Deocamdată. Dar Baikal a spus că o să scoată un asig pentru Kryptonite. Înțelegi? Ce înseamnă chestia asta? Înseamnă că cumperi un aparat de $3.000 care ăla îți valorează cât un perete de ăsta. 2 rafturi. Cât 2 rafturi, să zicem. Ideea care este? Că dacă se întâmplă chestia asta, atunci va crește dificultatea, corect? Și atunci se va mina foarte greu moneda. Dar este foarte riscant să cumperi asiguri. De ce? Pentru că dai $3.500 pe un asig, e o chestie atâtică care îți mănâncă 60 de vați, da? Dar dacă o cumperi, cei de la Monero poate să schimbe oricând codul. Deja au confirmat că vor schimba codul și odată la 6 luni se va schimba, astfel încât să nu poată nimeni să... Bun. Și fac un Să fork. vineze cu asiguri. Odată la 6 luni fac un fork, nu? Da. Poți să-mi explici și mie, că nici măcar eu nu știu care e treaba asta cu fork-ul, dar așa pe înțelesul tuturor, adică la nivel super basic, nu trebuie să-mi explici exact ce se întâmplă. Ce înseamnă un fork și ce înseamnă un fork? Că în momentul de face un fork. Am auzit că Bitcoin a făcut fork, am auzit că multe au făcut fork. Ce înseamnă un fork? Schimbă câteva linii în programul de Monero, Da. dar nu mai permite asigurului să funcționeze. Deci, practic asta se întâmplă într-un cuvânt, da? Adaugă câteva calcule în plus pe care nu le vor putea. Eu am înțeles că la fork apare o nouă monedă. Așa e? Sau care e treaba? Apare sau nu apare? Sau poate să apare sau poate să nu apare? Practic, după un fork vor exista 2 monede. Cea veche Da. și cea nouă. Am Cine înțeles. dorește să meargă Pe cea veche. pe cea veche, Bun. Și va asta avea de pierdut deoarece pe exchange-uri se va pune cea nouă. Și nu vor putea vinde monedele niciodată. Corect. De fapt, pe cea veche vei avea în continuare banii pe care îi ai pe cea nouă. corect, am înțeles. Dar asta înseamnă că totuși e un risc foarte mare să dai $3.500 pe un ASIC. Este foarte mare, mai ales pe Kryptonite, riscul este mare. Nu este așa de mult ca și pe Bitcoin. Bun, deci de asta părerea ta este că e mult mai bine să minezi cu plăci grafice decât cu ASIC-uri. Da. E riscul mult mai mic. Riscul mult mai mic, plus că o valoare de monetare după aceea. Am înțeles. Ok, deci am răspuns și la întrebarea cu ASIC-urile și de ce noi nu minăm cu ASIC-uri. E posibil, îți dai seama că e posibil să nu schimbe, să nu facă fork-ul, dar ești dispus să riști €3.500 de euro? Eu nu cred că este posibil. Oricum chiar se va întâmpla și va fi odată la 6 luni aproximativ. Așa cred și eu. Bun. Neco, te-ai antrenat, arăți ca Jason Statham pe sticle aici. Cam asta a fost de aici, de la Fabrica de Bitcoin. O să-mi iau la revedere la Neco și ne vedem curând. Salut, Neco! Salut! Haide, Mari! Salut!